Salutare, eu sunt Alexandra. Acum să apăsați butonul de Cocolike. Eu sunt împreună cu sora mea, Antonia. Și astăzi o să desenezi una ea, una eu. Bună! Nu înțeleg ce nu merge. Acum eu desenez. Și ce-ai spus, Gege? Am spus că acum fac eu video. Și după aceea fac eu video. Stai, scuze. Sora mea face un video. O cheamă Alexandra. Antonia, video ăsta e și important, Antonio, să iasă. Ama trebuie să șterg să încep. Bine, te las. O să iasă groaznic. Dacă nu taci. Am terminat. Acum sora mea o să facă altul. Acum o să găsim ceva ușurel. O pizza. Da? Nu, că e prea greu pentru tine. Cum am spus, data viitoare o să continuăm video ălalant. Pentru că a fost foarte greu și acum scotăm ceva mai ușor. Uite asta. O fac eu. Da. Dă casca. Bine. Să o fac eu. Nu așa. Așa. E ușor să faci asta. Acum, sora mea face o casă. Și nu puteți să o auziți pentru că am la casca.
deja am terminat-o pe aia. Apasă pe 2. Care-i doi? Ah, nu. Hai, tată. Pe care nu te sapă? Da, mulțumesc. Sora mea nu știe pe ce să apese, dar îi apăsă pe culoare. Acum apasă tu. Soră. Apasă. Iar asta. Dar atunci, dacă sora mea o să facă, eu trebuie să aștept ca să pot face cea mai grea. Pentru că o să-mi arată și una. Pentru ea am făcut asta generoasă, pentru așa. Soră, apasă. Nu știu. Eu fac așa. Așa, a doua cu o cască. Sora mea se uită la televizor. Pa. Nu am văzut pa. Îți dau casca înapoi, soră. Să știi că nu te-au auzit. Pentru că nu ți-ai pus casca în ureche. Dacă mă geabă. Mulțumesc. A, da, eu mă uit la ea. Să fac când termină, pentru că... Hai deodată cu asta. Nu mai... Când termină culoarea, ca să poți să faci pe alta. Acum... Mulțumesc. Acum... Очень удобно. Deja pasă. Păi, aia ce e? Bine, termin casa așa mai repede. De asta.
Acum îți dau ție. Hai. Eu am terminat. Acum e rândul meu. Acum face sora mea una grea și tare și mare. E că nu grea vreau să-ți spun, dar o să fac. O să fac un tort special. Și după aceea încep eu să fac una ușoară. După o să încheiem videoul și o să ne vedem data viitoare tot cu sora mea în același video. Adică un alt video. De ce cum faci tu două? Tu în cealaltă parte. În cealalt video. Mă îmbâlbâiesc pe aici. Sora mea face ceva în tort. Și după aceea ne vedem data viitoare. Da. Când termină, să ne vedem data viitoare. Așteaptă puțin. Trebuie să facem așa. Scuze, am dat casca jos. Sora mea nu știe să facă o leacă pași. Și după aceea ne vedem data viitoare. Ei, mi-ai spus asta de 1100 de ori. Te rog, taci. Bine, am spus de 5 ori data viitoare și bine, pa. Nu am vrut să spun pa. Adică mai stăm puțin, mă, când terminăm asta și ne vedem data viitoare. Adică și-am spus. Dar eu nu am spus de 30 de ori, cum ai spus tu, Anto. Măcar. Sora mea termină, mai are doar puțin. Și după încheiem videoul. Și să nu uitați să apăsați butonul de Coco-like! Sora mea Pa! Ne vedem data Pa, viitoare la pa. celălalt video. Pa! Pa! Și să nu uitați că trebuie să apăsați butonul de Coco-like! Pa! Faci tu pa?